Azi o avem oaspită Lila Cona de Belga. V-a văzut că încheamă cumva să ducă moabetea, că v-am spus să sim dau o cărță. Prota este presa armănească cu familiaria în turțească și moabetea asta va obține de adun cu Lila și cu Nicola Trifon. Și de apoi ne ducem cât scupolul prot a Danusley, antologia de poezie armânească în dreaptă de Lila. Și atunci va să zburăm de adun cu Lila și cu Aurica Piha, va să zburăm tră bana lui Lila, tră lucrurile al ei și tră antologie și sigur va să ghivăsim de poeziile de antologie. Aici este planul ca să știți că lucrurile va scură încheamă inegal prota moabetea vahibă, ma tehnică, ma de-a vahibă, ma mult legată de sufletul armânescu și de identitatea armânească. Lila, prota bine veni și mulțumesc că iară cu noi. Bine vă plai toți, mi hrsesc cu mult iară după câți ani să mi aflu București cu toți voi și sufletul meu este în plin, tora putem să furhim. Hai să furhim cu un lucru lișora și cum fi trusi ideea asta între cartea cu presa? Cartea cu presa armânească are o istorie mai lungă de 10 ani, poate și cam, când vizui de a de acolo prota frânză de revistiri maninti și nu știam mult că înșea tot cel perioad, că înșea una periodică, una presă armânească regulară. Una revistă a furhea, să stinzea, dar nu bunea multul chiroi. Nu bunea multul chiroi, am ațea, dea de ună idee că mulți, tu sărbii, nu are ținții și care știu că tot cel chiro ar mâinii avea. Vreau să întreb, numai la suțata voastră nu este numai la revista care și abitului? Asta e lumina, noi him lunina, cană nu leagă, cană lunina e lunina. Și cană nu ligă nici mini prota. Fună tihisere. Că nici mini prota nu știam, că știam de lumina de bitului, nu mi-nduiam. Tot cel chero nu mi-nduiam. Una dintre revistele mai interesante. Dapoi a hurhi pe arhivele Slimu Trescu, Slivet, struosi multi protili frânză, că este, nu avem întreagă noi. Sunt multe chiruti de țeale frânze, de țeale revisti, ama iară în conclo poate să află și mai multe sunt la voi și în sărun. La voi Constanța, voi zic, nu știu de situ arhivului. Doamna Pariza a scoase una carte mult bună, presa armânească de aua dit România. Dit România, mai dit România, am după Polinul. Și ești legată mai multul de Constanța și după protul Polinul. Și așa, cama contemporan, are și minte, zborâi mine cu ea, mă zice, ațeale articole sunt de un secol mai întâi și altă ținerea ideea. Coincidenția cu deschiderile a școliilor românești, tu Imperia, tu Amireria Otomană, aceea este ca o coincidență. Școliile și presa. Și când le vizui numele, mările nume a jurnalistilor, haideți să zicem, ca a redactorilor, ca Marcu Beza, ca Bațaria, tu și... Nu și Tuliu. Aceale nume, deci, acea presă lipsește să aibă una valoare de toți noi. Și așa hurhie una câte una, și după aia lustruvosi profesorul Lascu, Stoica de Constanța, și zburăi cu el, zice, eu am o colecție
Ația era la anul da organizații, când ele poate și mai minte, când l-a născut la biblioteca, când fu oaspe la biblioteca Belgrad. Yeah. Și atunci zburăm niheam de țeamă, zbitisim o bete, ca fi un cu lucru al lui, și mine când mi duchei, haide, matură, ta slocat în cap cu acest problem, le aflai tutte țale. Aflai multe articole, adrai băga este 70 înăuntru, dar țările ți minduam ta schibă de toate epohele, de toate locurile, ca oaia are cărți de Crușeva și Adeste de Crușeva și din Maloviște și de Târnova și de Congresul de Bitoli, are multe. Te-ți vedă o atmosferă cum băna atunci armânii, cum îți ducea influența și presiunea de la Greslis pe armânii ți băna acolo și ideea ca România va ajută ca him idea, ca him hi de una tată și de una mumă, cum zicea, și ca România este patrida mumă. Și după aia cum se desfărtea lucrurile, vizură ca îmbrățământul îngheța și de una și de la altă parte. Amația era una epohă că pe minioara mea nu trecu nica, ațeale s-a lăxiră metodele, s-a lăxiră procedura, to este chiro, ama ea nica, nitu Românii, nitu Grății, armânii, nu sunt armâni, nu sunt armâni, tu Grății sunt greți și tu Românii, vă zic că hiți români. Limba ne zic că este dialectul, tu Grății nici o duc aminte limba. Ți vreau să zic, tu chirolul când lipsește toate țele sinuri scadă, când avem România și Grăția, tu Europa, să nu precunoască un poplu care adră atâtea lucruri, știi România, știi Grăția, știi alte creaturi țări de Balcan, noi rămânem iar în brață de unul și de la altul, nu. Noi ne alungtăm de noi, de graiul nostru, de identitatea noastră, ștățea, tu, ca fi carte ți iasi, ți zburaște de cum eram, și ți bănam și cum bănam, lipsește să vadă Dumnezeu. Și este pe centru ți-l drăm, este cu scopul să avem una instituție noastră pe nivel internațional, să putem cam pe boții deschisă, pe boții înaltă, să ne spunem care hi. Asta cu pelma o zburăm și mama Eu voi să procărsesc cu tura Nicolas, ne da una perspectivă trăcarte. Ația era mea ideea, ația ți se îngrăpsea tot cel chiro și influența sculiilor te armânie ți băna tu Turchie de atunci, zveadi și vreau să iau ca un reper că ti catande se diază. Tora, ni sunt lucruri tehnice, va te întreb Manclo, dar voi prota să nu întreb, să ne spună Nicola perspectiva lui după ți vom motri cartea. Primul rând, care e interesul? Apare în Serbia, nu? Ori în Serbia situația românilor e specială, deja numele, Țințar. Țințar desemnează pe românii care veneau în general din sud, urcau, mergeau mai departe și se opreau, făceau un negoci și așa, și în general Țințarii, cei de origine Țințar erau de orășeni în mare, atât la Sofia cât și la Belgrad.
Eu vin dintr-o familie de țințari, e o identitate particulară, în sensul că, bineînțeles, încercau să se integreze tot timpul, la început se dădeau de greci, fiindcă era mai bine și puteau să se separe. Era și o problemă de finanțare, de autofinanțare. Fiind greci, nu se amestecau cu ortodoxi și sârbi. Era un fel de a se menține între ei. Și, în mare, ei, în anii 30, a fost pentru prima dată, a apărut o carte în Serbia, în Iugoslavia, o carte a lui Popovici, O Țințărima, în care explică acest mister, că pentru oamenii de la Belgrad și din Serbia, e un mister. Cine erau acești țințari? Erau asociați deseori și cu vampirii, fiindcă câștigau mulți bani. Era echivalentul evreilor în Moldova, spre exemplu. Inclusiv arendași, care erau țințari, erau gospodari, organizați și așa mai departe. Și care e interesul cărții? Fiindcă, într-adevăr, în Serbia sunt veniți, recent veniți, s-au îmbogățit orășenii. Și tot acest mister care e în jurul lor. Ori, în perioada care este descrisă aici, adică Turcia din Europa, Turcia europeană, cum se numea, atunci situația era diferită, într-adevăr, statul român juca un rol important, asta este clar. Într-adevăr, cum statul român nu putea să se ocupe de românii din Transilvania, fiindcă erau confruntați cu Imperiul Austriac sau cu românii din Rusia, fiindcă era Imperiul Rusesc. În schimb, în Sud, au găsit și ei, statul român a găsit o portiță ca să se agite, să facă, și într-adevăr au investit, a fost generația de la 48, mai departe, a doua generație, au investit această cauză, însă totul s-a întrerupt brutal în 1913. Deci perioada care este aici este tocmai între, primele texte sunt din 1880, așa până în 12, până în 13. 13, da. Așa. Deci, acolo e interesul și este important, într-adevăr, ca prestigiu, în primul rând, să corecteze și imaginea sa asupra țințarilor. Deja că nu e mare mister, dar în plus, deci oamenii ăștia veneau din Republica Macedonia. Ce se întâmplă în Serbia? Serbia, până în 1913, era mai sus, adică Macedonia, pe care ei o numeau Serbia de jos, din sud. Serbia de jos. Așa, da. Veche Serbia. Da, vechea Serbia. Nici măcar nu acceptau că e o limbă diferită și așa. E important pentru ei să vadă cine sunt aceștia români. Deci răspunde la o nevoie în Serbia. Acum, mai departe, pentru textele, bineînțeles că sunt ambigue, adică merg în toate sensurile. Cum erau și ambigui din necesitate și a României. Adică aici, spre exemplu, sunt mai multe texte foarte frumoase, ale lui Bazarea. Bazarea scria foarte bine. El a fost și ministru otoman și a fost și ministru pentru ajutorul femeilor. Era și feminist, deci era o personalitate cu adevărat otomană. Și, într-adevăr, asta respiră foarte clar din carte, atmosfera asta unde ziceau, patria noastră e otomană. Mișa, celălalt care era și el deputat, așa, în discuțiile la Istanbul, acolo, la un moment dat i-a spus cineva, un român, dacă era cu grecii, i-a spus, dar tu nu vorbești bine turcește. Și el a spus, da, dar inima mea este otomană. Adică exista într-adevăr, exista o mișcare de reforme și, practic, a românii, mai mulți români, Bațaria, dar și Constante și așa, erau apropiați de reformatorii turci. Au făcut parte chiar și din complotul acela de junii turci. După aceea s-au degajat, fiindcă au observat că era puțin fanatism, dar au încercat, adică a existat, soluția politică era asta, era în cadrul Imperiului Otoman. Și așa a putut și să intervină statul român, altcum nu putea să intervină. În același timp, statul român și cei care erau pentru statul român erau într-o situație foarte specială, fiindcă erau pacifiști. Ori acolo fiecare își lansa tot felul de atacuri, până mai erau benzile armate și așa. Statul român niciodată nu s-a băgat în asta. Au existat câteva cazuri, mai ales în actuala Macedonie de Nord, nu? Au existat câteva cazuri de benzi, dar în mare statul român a fost totdeauna pe poziții de liniște. Și după aceea a lichidat problema. Acum, când citești textele acestea, Bazaria și pe ceilalți, acolo vezi, fiindcă sunt texte care sunt cunoscute în România, fiindcă după 1913, cum statul român nu mai făcea nimica, nu putea să facă nimica, erau câteva școli care se mențineau, mai mult sau mai puțin, atunci statul român se publica foarte mult și în ziare se vorbea despre români. Dar era un fel de a înmormânta încetul cu încetul, valorizând trecutul.
Și, într-adevăr, asta s-a întâmplat până când au venit comuniștii care au suspendat societatea și nu s-a mai vorbit la fel. Deci, asta este, după părerea mea, interesul, este această perioadă otomană care pentru a români exista și a avut un sens, adică exista o soluție politică pentru a români atunci, care era aceea unei Macedonii multiconfesionale, multietnice și așa, care nu s-a realizat. Erau puține șanse ca să se realizeze, e adevărat. Însă, în același timp, era o poziție coerentă. România nu. Statul român era interesat să vadă ca să se pună bine cu marile puteri și să aibă expansiunea pe care a avut-o, într-adevăr. Este țara care a avut expansiunea cea mai importantă din regiune. Practic, România mare, chiar dacă e mai mică decât așa de mare cât a fost, dar tot e mare față de Serbia, de Bulgaria sau de Grecia. În privința asta, obiectivul a fost realizat, fără mult efort, din cauza evoluției situației internaționale. Deci asta este, și ce vreau să spun, mi se pare important, formatul, fiindcă e un format bilingv, și într-un caz și celălalt. Și asta e un lucru foarte bun și cred că asta ar putea da o idee și pentru România. În anumite cazuri să se facă cărți bilingve, de poezie sau de texte bilingve, fiindcă, într-adevăr, asta permite. Da, celor care nu știu limba să mai învețe, de exemplu. La noi asta e obligatoare. Și uite, nu există. Scuză-mă, cred că ar fi bine să ne spună acolo Serbie și psâni și limba chiari. Și limba Izborescu, cum zice Nicola, ca să înveață armânești? Ja še se skupo să înveață armânești, ama și altul skupo. Sărghei, instituțiile de știință, slia de hăbări că armânile să aduc aminte tu Sărbii, mașca de Nicola Pašić, nu știu, Lazar Paciu, ama ștus ne bagă pe numerul, când noi tora nu existăm. Și tora tiție ești să dați aima înapoi, să putem proiecturi tituți, de sărghii mai multul decât de armâni. Armânii să înveață limba și să înveață istoria lor, literatura lor, ama scupolul este tas. De dun să veghem ce putem să veghem. Și de istoria, și de tradiția noastră, și de literatura noastră. Că nu să știi, nu avem oameni care sunt intelectuali, nu știu. Știu cartea Popovici și punct. Nicola, o să te rog să vorbești puțin în franceză și să-i pui o întrebare să dăm cărțile bilingvale. Bun, nu, aș vrea să spun că totuși Serbia este, problema română pusă în Serbia este în general acceptată. Și răspunsul este, care se vede clar, este că ca să fie editate aceste cărți, a participat și Ministerul Culturii. Ministerul Culturii. Deci e o atitudine pozitivă. Acum, e atitudine inclusiv a Academiei, contrariul Academiei altei țări de la nord de Dunăre, așa, este că încurajează studiile despre români. Am făcut au fost mai multe ședințe la Academie, era ceva impresionant, adică erau, nu știu, 150 de persoane, au fost împreună acolo. Într-adevăr, e o bunăvoință. E adevărat că problema Serbiei... Dar, în schimb, nu e la nivelul de recunoaștere. La nivel de recunoaștere e foarte complicat, fiindcă trebuie să fii cu număr. Problema noastră, armânilor, că nu ne spunem. Nu avem un număr de 300 de inși minimum. Ațele astea sinurul. Sinurul, minimum. Ștora tu... Și cât sunt? 240? Da, 143. A câți armâni sunt totuși? Are care se declară. Acei care se spun. Acei care se spun. E tora te țele drăm are niham este pandemia de năsi, ama hurhim un an prinde să huriască pandemia, a hurhim un proiectul cu interviuri. Ne ducem acasă la oameni, le întrebăm care sunt de eu vineri a ușelor, ți știu, ți documente au. Are documentații la, spuneam, la his al lui Gheorghe Manozisi,
care era un om de știință tu Sărbii, fetele lui care tot sunt cât eu 10 de ani și iară sunt intelectuali, muzeologi. Una era cu profesor de muzeologie la facultatea la Antei, asta e etnolog. Și au tot arhiva Fensului, de vinere de Clisura, de Castoria, cu un vărăbabă, pe cal albu, închisi singură de Belgrad, de Pancova, eu avea soi. Și toată țea documentație Fensul îngrăpsie, mă nu are publicată. Aceea este un exemplu. La alți oameni, iar aflăm caduri, documente, tapii de avere ce avea. Și ți asta e ideea. Ideea, vreau, noi nu putem ca Dușan Popovici, cum adră evidenția tuturor zbură cu cafe un armânt de atunci și îl băgă tu carte, noi vrem să vedem tora câți him tora. E, 100 de ani Manclu. Ca him, eu ești convintă că are ținții Belgrad. Și așa are de mulți... Asta vali zburând și Manclu, mingeam să ne turnăm în Hiamaua, va te întreb mini ceva concret. Multe articole, n-ai mai multe articole, era pe română. Cum le-a produsit? Cum a dat cu apriduțarea? Eu nu vreau să pe română. Era greu de mine. Yeah. Era greu că mine limba română nu știu bine. Yeah. Ama nu vreau să le bag să le preduzesc cu permânești, că ți sunt îngrăpsite așiții pe țea limbă. Yeah. Și vreau să spun, să le las așiții și să spun că cum limba română lua locul a limbii armânească. Aceea este document. Mini poțlu, puteam să dăm două versiuni. Să o las pe română, să o bag pe armâneaște și să o bag pe sărbeaște. Ama fugii de țea. Nu era mazori, mă zici că stine nu vrei să oftare. Zveadă că ți sculiile ținele deșlidea. Acolo... Du-ți-a câtă limba română pentru Sony să lumta un colantu, să încăcea un colantu, desi este cam bun armând ca o zburăște limba română și ca o zburăște limba de acasă. Aceea este un material de oameni de știință, de istoriciani, politiciani, să dar o analiză de este parte. Eu adrai mai partea tehnică, să vedă toate aspecturile de este noastră presă de Tiro, ca pentru ții trițeam parte de popul armânesc cu țibâna tu Turchii, tu Imperia tu Turchii, cum era legătura cu ței tu monarhia austriacă și România avea ca un factor de salvare, de scăpare a armăilor. Oui, mais attends, une question là. Concrètement, tous ces textes-là, ils étaient publiés en roumain, dans la forme qui est là. Nu. Écoute. Nu, zbura, poți să zburăsești franceză. Bine. Tous les articles que j'ai trouvés sont tels quels. Ah, oui, c'est ça. Tels quels. Et je ne vais pas les changer. Oui, c'est ça. Je ne vais pas les adapter. Très bien. Non. Parce Asta que... e- asta Luași vă ațele zic. pe armânești. Care Luași este... pe ațele da. pe armânești. Care Aduchit. este... Tu presa țea, n-ai mai multe textele, era tu limba română, normal. Ama Lilu, Da. Carte de Crușeva. Asta e interesul cărții. Asta e interesul. Română cu armână să-ți vadă că tu te rog acela și era. Da. Așa era. Eu puteam toate să le predusesc cu mași permâneaște. Am zis, nu este intenția. Ți-a dragi, că zisli, acel
документ оригинал. E. Puteam să dar comentar după. Ама eu ti ți-au scos este și tu protu zbor zici că este un material ti discuții, ti cercetare. Tixi tăxeri, ti manclo. Este un șgioață de prota. Haristor, Nicola, dacă vrei o tocmai asta vreau să concluzie. spun, asta e un lucru important. Asta e interesul cărții, că toate sunt, într-adevăr, să zicem că textele în periodicile, în Lumina, în Deșteptarea și așa mai departe, în graiul nostru, erau în general în română, dar erau cam vreo 15%, nu știu exact, dar ceva în genul acesta, care erau în a română. O a română mai specială, adică, într-adevăr, în anumite cazuri ai ceea ce Capidan spune în 1906, are un text foarte important, o lămurire și așa, și el spune că, în fine am reușit să depășim stadiul de, cum spune el, de macedo-daco-română, adică de amestec al cuvintelor. În general începeau cu câteva cuvinte românești, așa, neologisme, și după aceea o treceau în a română, știi? Dar și din politețe, ca să înțeleagă și ceilalți eventual, cel puțin la început. Adică era o tactică discursivă, așa. Da. Și, într-adevăr, e interesant de văzut, fiindcă este chestia asta intermediară. Sunt oameni care de multe ori nici nu erau neapărat intelectuali sau așa, adică nu ai texte ale lui, sunt texte de gazetari. De multe ori sunt semnate de comitetul de redacție al revistelor, care erau oameni nu neapărat, adică nu sunt mari scriitori. Ori, tocmai ăsta, Capidan, în 1906, zice că am depășit stadiul acesta, într-adevăr se poate crea ceea ce numea el un dialect literar. Adică e un discurs foarte ambigu al lui, dar în același timp, cine vrea să înțelege, el explică că, având în vedere că nu se poate introduce limba standard românească în regiune, acolo unde trăiesc ca românii, va trebui să introducem și la școală și în mod sistematic dialectul român și să-l perfecționăm, să-l standardizăm. Ceea ce înseamnă să facem din el o limbă, simplificând. El era student atunci la Leipzig, la Lipska, cu Weigand și, într-adevăr, era la curent cu toate evoluția teoriilor lingvistice și așa. Și, deci asta vă spun că ăsta e interesul, fiindcă sunt, acum, câteodată poți să surâzi, dar e interesant de văzut că te pune în atmosferă. De altfel, în aceeași perioadă, tot așa, 1905-1908, ai texte, Courrier de Balcon, era o revistă, era în franceză, în bună parte, Papahadiu făcea Nicolae Papahadiu. ca să aibă tocmai o răspândire, un ecou internațional. Mindescu că BTC prota partii, mas vrei să un zbor de BTC de testa i putem să ahotim partea altă. Ca onoare să Diftorsescu că esta carte este drată să-ți ducă înainte la oameni competenți, istoriciani, sociologi, lingviști, multidisciplinari, că este un material ca să schibă O filisit de oameni, ca să poate să-ți vedă mai geni lucrurile țifurat. Că ți zic, mine adrai un lucru tehnic, le adunai un document și poate se divisească publicul sârbesc, să se divisească pe limba lor. Noi ar mâine, așa cum era, îți vedem și minduiesc că avem oameni competență care va să poată să utilizească aceste carte tu tirolul ție. Ți v-ați văzut că e znia mare între noi, este că revistele ațelei inșa sunt chiro și din aia mai multe ori nici nu avem colecțiile întreți. Și așa sfații că sunt multe guvi, lucruri care nu le știm. De aici este că de acolo aducim multe, pot să zic că mini ufilisi multul presa și ți fascinant că cu toate că avem imaginea aceea între o lume armânească solidară, monolitică, v-ați vedeți acolo tu presă una lume mult hie, cu mulți căvgați, cu multe probleme, mult mai interesantă decât
pistipsi. Așa. Haristo Nicola, cuvânt data, τώρα v-au plăcăsesc cu aurica zina oas, intrăm tu deftira partii a Damsli. Vădziš că era mărtie prota hăbarea udea că v-ați părăstăsit mașa antologia, am atrația că Lila scoase este carte, nu puteam să nu zburăm în heamă și trăia. E. Nu știu, nu pistipsesc că era dit misurarea oficială, că nu sunt misurați oficial, nu? Nu sunt him. Nu, him, misurarea va să facă tu sumedor. Misurarea ația oficială de stat. Poate că Sumedul Vasieva. iartă-mi, Zoran era deputat și poate să avea și în scântii sursii mapță în oficialitate. Dar categoria nu este. Da. Categoria, nu formular. Nu, eu nu pot să aflu că batea a statului aua, că țin noi armânii, mai mulți din noi zbăgatul rubrica sârbu de zărțin armânească. Când te declarești șiții, ei te beagă tu categoria alți. Și tora tețea avem este campania este cu șiții, și tora vă lipsește să ne îndăpusim și cu cu secretarul de stat de minorități, scăftăm un status de comunitate culturală, așa cum au uvreile la noi, actari status, noi, Consiliul Național anau armânilor a hățcățhim nu. Ți vă zic că masă nutrițesc de 300, nu v-ați intrat ca noară în clotul isapi. Știți voi subac oficial ca alternativă ca să da status ca cum au uvreile. Ei ca suțată uvrească intrare tu status de Consiliul Național la guvern. Vă scăftăm, vă vedem, nu știu cum va fi. Poate vă ne turnăm la moabete asta. Hai să ne trițăm la antologie. La antologie și așa cum mindui andau se adează, mindui că fații să știm în heamă, că așa drept când avem un aspi, barem după un andam să știm care este omul. Că maca știm care este omul, va să aducim în heamă maginiș cum este cartea. Te-ați o plăcăsesc cu aurica așa de heamă moabete cu tine între bana ta și între lucrurile tău. Prota Cristologie, toată duniaua, ești cu multă hârsită că o avem la bona oaței. Him soață, am și cum soață de multe ori tu lumea românească, n-ai puțini lucrurile știi de soațele. Dimi, ați știu eu, este una parte din lucrul tău și din bana ta, că, și cum vedeți, este și modestă și un om aplo și nu pare arisește să zburească tia. Și atât mă abțin, duneaua de oație te cunoaște. Ai un poem atât o antologia este care ziți-te Dobrușana și voi să-i ziți niheamă tihoara, eu te amintași, tu Macedonia din Nordul, cum îi ziceață, da. Și cum era catastisea? Câți armâni aveați acolo? Cum bânați? Avui Tihi, că ești cu amintată Dobroșeana, tu hoară armânească, hoară izolată, eram toți de dun, când creșteam toți un ubor, aveam și îmi dau femei turțești și ele era ca noi. Noi zburam turțești, ele zbura, ele zbura românești. Hop, îți deschise școlia macedonească, slavă. Tu școlii de 6 până la 16 de ani. Acolo în vară. În vară. Tu în staia și ziceam, zvini dascal, macedon, slav, ni un zbor armănescu, ni un zbor turțescu.
Și pentru clasă n-aveați cană machedoslav? Nu. Nu. Atunci nu avea machedoslav, niun macedon nu avea tu. Când o fuziră Turția, atunci venirăm. Este șoc lideța noi, că veniră de munță. Știți să stea toară, noi limba macedonească, slavă, umițăm ca limbă xeană. Eu mă îndoiesc cu vreo 6 și nu știu cât. Ama nu vă încălcea dascalul. Nu. Cum să ne încace când nu știa? El umița de noi umițam de el. Și când eu, când învățăm, învățai mine smisurul de până la 100, mi vătămai de la gare, dar să zin acasă să spun că Ți știi. ți știu mine, ți învățai, știu să smisuresc de la 1 până la 100 pe macedoneaște. Altă lucru, mine, dau ori, mi duci tu prota clasă. Câțe, sormă mai mare, ea este 3 ani mai mare de mine, am atunci să disfață scolia și am chestit că ca 8 ani și jumătate cu 9 ani, mine aveam 5 ani și jumătate, mai 6, și ne duceam cu ea, barabar la scolie. Ama, când o zbetisi în clasa, lipsea, părinții îți ducă în păzare, îți ducă știp, să-i dea documente de la iatorul Că pot să da. că pot, că Erai mică tu ani și prindeți Eram mică tu ani. matura și a mei nu luarea. Și diftursiști prota clasă. îți diftursi prota clasă și după aia avea probleme dascălul cu mine. Că le știi tu. Că eu nu răbdam, că m-a întrebat ceva, mine din nou a rămutat mână. Și el după aia mi-a venit de la scolie și mi petrecea acolo, după scolie avea un dați iubărea el cu miaresa și cu 2 niți ficiori. Și avea cu un sfinduchi veacli, în plină de cărță, ama cărță fără tupac. Și mine că aveam învățată să divesesc atunci, și de mine era paradis. Și deam în pade și toate țele cărțile, dar apoi, după mulți ani, când o diveseam vără carte, luam de la bibliotecă, este o divesi. Am înțeles, era una ca maghii, când nu băneam una bană ordinară. Până nu închesim la scolie, tot era altă turlie. Dar apoi, când impreția era altă. Amanica mea mare diferență să drept, când după 4 de clasă în coară, închesim știp. Cu iertare, vă nădănăsim o atră știp Da. și vă te plăcăsesc cu zăța asta, a umbrii al Costa Amar. Costa Mara meu. A umbrile al Costa Mara. Ilei. Nu ved. Până să le afli pe vă nădăți în cheamă ții Mar, Costa Costa Amar. Mar este o zeană E, mare. Am scurtată și noi toți ziceam Costa Mare. Și de mine Costa Mare era... Acum era sinurul lui Anamisa de lumea, ațea de Alicia și ațea fândățită, nu? Este una mult obușată poema asta. Cu săcăți mine și deam dininte tubor, am largul de Costa Mare, aveam 4, 5 ani, nu știu, nu mi duceam la scolie. Și ți-ai acolo toți al Costa Mare. Ți poate să aibă. Desi pot mine să ne singur acolo. Nu vreau să spun alător. Ți probleme mine am cu țea imaginație de Costa Mare. Și una ziua, tatăl meu, m-aș fete are, mine eram șom. Zice, haide, boie să vin cât la ru încolo. Și mine, super, țea era aproape de ru, Costa Mare. Nu mare zeana, ma te mine atunci nică, mi sperea că mu inimă până zbănețu. Mi-nduiam că după zeana Costa Mare băna zânile. Poate-și dracu.
La merinde, a umbra le punea până la moară. Moara era noastră. Un mutrean de largul, de la altă parte, venea în altă lume. Lume de prici agri, de permiterea aușilor, și zânile ținșea tunea de noapte, pe luna în plină, văroartă tihii, văroară să închisește pe caliuri chirute, bana-i daima una misterie, zburăscul bixeani, chirou la neturnate chiari, și eu istipseam ca lumea întreagă m-aș armânea și se zburaște. Este una imagine, un cadru de fetică care trecu mări, cum vă zic, numai și mine, toți noi ți băneam acolo, trecum de un secol la altul. Noi, Dobroșani, nu avem electricitate, noi pe lampe, aprindeam lampe pe gaz și ți era normal. Și după vine, dați ani jumătate, 11 ani, mi-a dus și tip la sculie și cu altă bană. Prota că eram singuri, Doda și mine, Doda dus un an mai înainte de mine, și după aia și mine, de pe tricurul, ți era închitiții. Unul dă Nicu cu Nichi și mi se așteptam să desfășească stămâna, să duți acasă. Călăgare ca de Știp până Dobrășana mea are 12 kilometri. Ama noi utrițeam Călăgarea 8 ori. Mașină turnăm acasă. Limitul Vreau. ieșită de stămână, vă turnați acasă. Da, atunci îți ducea și sâmbătă la sculie. E. Atunci când eu eram mic, după aia o lăxiră sâmbătă liberă, sâmbătă și duminică. Când S-a unită lăxit. și știi, v-a zis că știai limba ghini și alanță nu ți-a gheafureau. Ei știi, te aduna și cu alță soață, fceori armâni? Nu aveam, tu clasa mea nu aveam ni un armân, că ți ațeiții închisiră mancotul sculii, se îngrăpsiră la una hoară aproape de Știp, 38, de acolo e Dobrășana tuturor. Că el era mai aproape pe hărgi sunt slăiai udă, nu putea Dumnezeu să plătească. Ama tatiniu, că eram fiati, nu vrea să ne cafezul să ne-am pripare și ne luă vărudătul la babă și acolo eram noi. Voi să ne dați și numai părinților și ți lucra ei. Da, stoică. E băgară numai stoică, că nu le bănea ciorghi și sta. Tatăl Și de ți soi era. Te întreb, cu lietare, să zic că ți te întreb, că avem... Da, mea era de soia cărănicăilor, de Dobroșana, de Cumanova. Te întreb că ți avem mulți soți sau tu sală, care sunt tu de Republica Macedonia. Mama rădățin la Cluj, poate v-a luat soi. Și tatul meu era de Dobroșana, de Știp. Era Daohori cu Idia numai. Pe Idia numai, da. Nu știu cum să ahtare. Și eu să aflară, atunci nu putea să aflară. Am de înșeatul munte, calinghi, și soia, avem ciorte în surare, avem fată de mărtare și așa sloară. Tatăl meu era nachi. Numai nachi. Și matul, ați numai de familie, tu acte cum era? Cona. Tu actele, avem tu actele, tu documentele de armată, că era Sârbia atunci, Ianacie Nicolici, pe sârbeați, pe sârbeaște. Pitiseara de Dar poaia... Știi Nicolova, nu e cum? Nicolova, da. De-apoi Alexei Nicolova.
Depois, quando os DPC Polimlu, quando sadră Macedonia, Macedonia de rații tora, toți ne trecură Nicolovi, Gheorghevi, Iancovi, încolo, toți apropiem numii Bărgărești. Nu știu Este, desi vreau are. să vă întreb, cu alexarea numilor, fu un sentimentul de rezistență, mi-nduiesc că nu, că tot nu le aveați armenești. Motrea, mini nu duchesc cu ceva de esto, n-aveam cane Nu aveai sentimentul că prota oară am îngrăpsiră la sculini, îngrăpsiră că Liliana Nicolovaș, Aniețea, era mică, nu știam de altul. După am le vedeam documentele al faptul Turchiei, am le vedeam documentele a tatăniu, al lânilor. Iarași sârghii, iarași vârgări au documente și că tu ocupația, când tu doi polim, știp era, ația Macedonia de date era ocupată de vârgări. Și atunci toți documente vârgărești, de vârgării, nu de Macedonie. Amația, mi-nduiam că țea era... Nu mi-nduiam, nu aveam cane idee. Vreau să te întreb, zburați armenește acasă, învățați armenește acasă, dar apoi când a crescut, când a neasit la sculii, ducheați că lipsea să zburți anamisa de voi și cu alanța armeni, tot armenești, i o alexeați le vei Eu zic că aneia ficioara mea se tăie ca cu tăpoară când mi duc știp la clasa ținții, câțe. Ducheai un arșin? Nu. Acasă, de Brușeană, mine eram... Toată lumea era mea. Nu aveam... Mașarmăni. Nu, mașarmăni, și nu aveam cană presiune. Puteam să alegă, să ne jucăm, să lucrăm ce vreau. Bune lucruri. Vin știp, protă la clasă. Mă îngrăpsiră tu în sculie și tu în clasă, era ficioria a iațărilor, a funcționierilor, de high clasă. Yeah. Și mine mi petrecură cu trastul, așa ți Alexită ca fată din coară, și cu trastul țăsut de dada. Și Cana nu vrea să aibă cu mine tu... Bancă. Știi, mine era un șoc care ne-a căchisit, știi, ție asta tot, ghini, iar sunt chiptenate ghini cu mașini, cu un conclu, tu schimb ficiori. Și ține Dola, care le trecu un an înainte de mine, mi-a încheiat un udă să le înveți mai înainte toate lecțiile de el. Sipă mai bună. Și când ajung la sculie, se cu prota. Că cum eram tu deftoră oară la clasa prima. Și a avut efectul. Ninti daskanje alături mi mătrea, mi-a lăudat, și după aia alanță vrea zine cu mine să spun. Și așa i-a prochiat. La clasa țințea cu him cu franceze, cu limba serbo-croată atunci și zicea. Și mine eram bună și zburam macedoneaști, mai bun ca învățai ca limbă. Noi toți armâni așa ția. Este un exigisi, cum Și după aia și alanță să lăxi atmosfera. Ficiorii așa se sunt, mati ved că nu ești să că ei, fug de tine. Vate plăcăsescu că feții mă avete ațea cu numa, zghivăsești să poema asta numa mea, care a spune polul, care lau armălii dintre Republica Macedonia, care bânează cu dau numa de cama. Tăpii și numa ațea Galihia de Soi. Numa mea purtată este de Dizentis, care se minte. Dizentis să minte este poemă. Numa mea purtată dinăuntru, i-a stimat și un vechiul
una veche umbră dinaintea ghiliei, învălită cu pulbere albă a chirolul trecut. Numa mea este mai una duchiare, una borgi al graiului o felicit tu limba păpăinilor. Limba scumpă, ascumptă, cu purtam ca strani de prevedere, de zile pisime, de jale și câteva oară pe zilele de harame. Că giunate cu la despărțare ei, ca aduțarea minte a fetelor în treapă, ca pomul ți stringe fără dor. Memoria ta să priteti, adusă ca permit, steale, ascunte ca stines un cheațăr, să ne spună chirerli, să ne vadă numele lăsite, numele noastre de daimă băgate de zânile de titihi, fronime și zilipsite, ta snapără de graiul xen de cate zul, talisman te veghiare de ochi urut, numai să nu ne să măriască, octurile cu copiile noastre să nu le pătrusească, ca numai este diată, care îngreacă pe suflet, căftandul aduțare aminte, să ne deșteaptă, de diesla hârliei, numa mea este un cod de sânză, una lacrimă a chirolului. Mersi. Poate să ne zici numai păpânilor, că zăsim de părință, ama nu ne zăsești tre păpâni când au zboare. Conele a noastră, tatăl avea 3 frați, el era acel de mesi și avea nică un mai mic frate. Am atunci ziceam 3 frați ca Lali Nicola, nu bână Dobrușana. Pe ce? El locăță polin lung. Tu era armata, era Belgrad, și locăță polin noua, și locul de cură tu lager, Cehia. Și acolo de acolo turnă după aderarea Polului. Și știți, eu unde eram mică, nu știam că aveam nică un lale. Dar pe aia, când au căhruiesc ghină, și au rămas Subotița, tu nordul de Voivodina. Demek, tora la Lisanta, najma Marli, la Limita, Štatovi. La Limita, Štati, Naki, Janaki. Ei era picurare avea, nu știu, 3-4 mii de șpabzică. Tolantul Ubor, tolantă casă, era Pabdima, fratele al lui Pabzică, care eu Nu l-a cunoscut și nu l-a apucat. Nu l-a cunoscut, că el muri un an prinde să-mi fac mine. Cum ei era 3 frați și lucra oile și avea mandră în casă. Tatăl lădra cașlu și l vindea. La tati mari, cum îi zicea, Elisanta. Eu și de Vera, eu și de Iarna. Vera și de Calinghi, Iarna în Dobrușeană. Și tati mari, la Elisanta, mai mare tati mari, îi ziceam, el și la Limita era cu oile. Avea pe curari ghegani, ama ei, și era cu oile. Tati era ticașul și păzare. Mierli, să știi, mierli, țăsea, își băneam toate de dum, ca una... Asociație familiară. Ca una zadrugă mare. Zadrugă, aduc. Toate lucruri și noi ciorni. Le adra de adun. De dun, maș la limita lui le adrară casă de la altă parte de stradă, că ți
Pogodira investă, da danica era niham serte špaplu, zasi, šla limita šel era niham kama sertu, zasi, Magine. avau casa tlo, Gine, a nachi cu santa, adrare mare casă, alu ținzăță adrare casă de teatră, pe dau patomati, ana cu dau uși, ama iara aveam, Puteai simți din tunătura. era deschisă înăuntru. Duplexul era de mai mic. Și nu duplex, da. Și de jos era cu beton, nu izbă, nu avea izbă, ma ti caș, ti tinicheaz de caș. Nu era totală, tinicheaz de lim. Că îți ducea tu îngurie, îți ducea tu marchete. Le vendea acolo. Vinea camion, le încărca și le purta. Ții sviații, anul 48, toată părmătia era pe numai al pap Zica. Și lucrat tu. Le goliră toate, oile, cailele, căprile, ți avea toate legolire. Acă le goliră tunța, iară ei și avea țiva. Ca ești 2 ani, iară copiii o drară, nu știu desi o drară dip cum era ninti, ama iară drară ună copii. Ama nu lă tăcni să-l împartă. Că avea vreo minimum acolo, care... Și iară rămase pe numai al Pavzica și la anul 50, nică nu ară, Le luară. nu că le luare, și gălinile putea să le misură, să le ia și ți le valia. Și atunci Pavzica, ahât greu îi căzu, De căhârii cripă. de căhâri. Îi zise lui Dada mea era ti cafeazi, ti măcare, cafe de cumnatele și avea obligația lor toți zadru găzdățeni. Și în vestă, și zu pe un stol, pe un scaunul, să îndreaptă și băgățea căciula de prevedere, jumedania, să înviță, fende iuvăsneț, a dar un cafe. Ea mi-ndoia ca să îndreapte să-ți duc în păzare, să duc iuva. Am zis în era ciudii, nu-mi zis îndreate în cală. M-aș zis îndreate, chiar a dare un cafe. Zis, până mi duci mine să dar cafe, atunci nu avea este pe electrică să dar cafelul, te țin ținutul, până sturnă, se mașa și ți căciula îi se strâmbă șcapul, își duce. Avea 6 ani. 6 ani. Este impresionant că duchii ți va să facă, va să închisească. El când a adus apofasi, E lua apuca să este. Și una scurtă întrebare. Ții legătura are cu Mea ta acolo, cu Mea Cona de Neaguște, acolo cu prezidentul la Societatea Românească din Neaguște, un mult dorot al Cona, care mureau și în 2 ani. Santa Cona. Îl cunoscui mine și mi cu trimbărai. Ați-ai un lomachi, noi him de anamese de veria și nausa, eu nu știam exact de Iuhim, am un arandaneș veria și este la hotel Veriani, Lila Cona zice, noi avem o jumătate nausa asta Conai. Vă igresc o steria a lui Santa, zina stară, îți vă cunoșteți. Ația era mult impresionat. Când îl vizui omul căinar, idiu tatimare. Avea misițile lui. Când nu tricură 200 de ani. Idia fizionomia, el când îmi vizu, așa, figurată când am vizui sorna sultană,
Sultana vine, sărună bănai, vine și alantă zul, Ți-vă zic că era soi. ții genetica asta, E. dau sute de ani. Ația e multă perioadă. Și cum se ține ația? Cum se ține? Ația este eu zic că ația este una de elementele că țin noi, nica him tu bană, nu chire. Și mă gândesc că ația silă ți avem tu genetica noastră, tu codul genetic nostru, nu o chiar putere. Hai să și ghivă simbol, o păcăsesc cu Aurica, zic că vinturile mele, la 34. Vinturile mele. Vinturile mele suflă și tu apuți sunt. Streaha de cheatră, cicior, pălăcărie, tisa mea să învirească. Acolo, tu pădurea viliceaște arbuvani, ta să anhiază niurisma de zmane. Vinturile mele, sfrângu și ișescu pe bregalnica. Bregalnița, da, că solul la voiță. Istorie, da. Eu nu Andrei, tascal copit put locuri, ascunti, cană nu le află. Boțle, jducherile, le șteam pe mine. Tine, Nu, tuti ari. niciun nivel nu știu, afexa nu-i bună. Tuti ariile și ritmul. Toate ariile și ritmurile am piltit titlul măclie de vechiul Gorțu, pe mealul a rusului a meu. Eu apustusea vinturile și cântic lua cheatrului, dit moara abitisită a caliei. Primifi, nespuse, adusi tu boccea cadiată, țănute tinitorul, când va zină vâroară, de acolo, de gramosul largu, a vintul a meu, arații caldu, cu scati, cu zăduh, cu seati cu zăduh, daima stoarnă, tuborul a meu, și pus putești pitoarele mele, eu mine nu mi află. Mersi, Aurica. Și vă plăcărsesc cu Lila, zic că unăturile de pirmif șara, ținu șara, unăturile de cum îți betisi chirolul anda erai fitică cu cusiță. Poate plăcărsesc cu să o țățime asta. Toți știm că maiele, tetele care câți avea, toate primefile ne le furchea șarații, nu șara, și multe ori până le zicea șarații, nu șara, noi dormeam. Iară, n-ar rămas la tu ureche. Șarații nu șara, una fetică cu cusiță împeltite de dor, feci un ghis de nedeșteptare. Tu ghisul estu avem vazi de cântiți de zămani. Toate le cunoșteam, le aveam de 2 ori, prota de tu dău a bărbaților, și de Iho de tu dău a mulierilor, fetica cu cusiță pe numere, alăxită toarmată de privegheare și cu bărnicul de mărgeare, de nuntă în casă. Așteptam cuscări de cum de asta n-am. Toți încălicați pe mușați bineți, învăliți cu chelini aleapte maștahtare zuu, și mine mi-îndrăgeam, ții mi-îndrăgeam. Eram o dreaptă nică dininte, nică de hârghie, hărioasă și cu cântec pe buză, ca toate vazii mintite, cadurile șuțate de toate părți, ne-am verlegat pe mădua. Care era cuscările? Care înveasta? Care furtatul? Hârghia de ază nu putează să ne află. Ne caftă pe locul chiruti, maș vaza a frânzilor sunt ferida, nica mi cunoaște. Șarații nu șara. Tricură multul chirodeța, șarații nu șara.
Jipitica cu cusiță. Τώρα βρες να μου είχαμε cam alarmul, să ne spun quanto sono ți apofăsiști să dar la universitate. Nu profesi, tută și se noi him numaz tu minti, nu mai știu cicioare, noi armâni him numaz știu minti. Deci una e pani, tatăl nu vrea mine să sescu diatrisă, să fac studii de medicină. Bună, iată să vă seara, cu zborul va Mama are sor, ea are minte matematică și ea șaimă mare astăzi și ea este economistă. Și ninte vă duc la școlii medie de... Hai să-i zicem și numai că... Lena. Lena e naima mare. Naima mare. Și zicești că mai ai una soră. Și îți mai dau? Nu? Nu, trei. Am șmanică. Și manica care este? Blaga. Aceea este numai slavă, aceea este Evanghelia armenește. Ca noi, dala nu-i bine Ciorli și lo Alexin Unie, lo Vergara. Nu? Și toția avem Lena e universală. Ana eu cu Liliana și Nica este Blaga. Nu sunt tot nume armenește. La universitate, cum ajunsești? Te întrebă la franceză, cum ajunsești? Cum ajung și eu? Să duc mingresire la medicină. La medicină. Și mine nu mi vedeam acolo. La medicină. Și cu una soață de gimnazie, ea sfeață iatrisă. Și mine neși un mes la facultatea mea, nu puteam. Eu vreau limbile ca să pot să-mi duc tu lumea, să pot să lag lumea. Aceea era obsesia mea. Să fug largul, să-mi duc, să pot să mă plictisesc cu dumneavoastră, că aveam posibilitate cu pasaportul să merg de evrei și mă îngrăpsi la facultatea de Limbi, filologie, franțește. E de Luan, a lăsat și atunci? Tu e un mes, ama nu o spuse cuiva, nu o spuse acasă. Și sor Melena, am văzut și țin, din apan, o strugăseața soța mea și întrebă, cum vă iasă la facultatea cu Lila? Și este soța mea dus. Am văzut. Și după aia și când mi strease sor mea, i-ai spus și ți-a drag, am mai zis, eu nu vă spun a părinților, tine va te duci acasă și vine. Da, drăniheam față, tata îmi zis, fata mea, eu vreau să aveam iatris în casă, să hibă cu tine. Și nu aveam probleme. M-am mutat eu în cap, aveam grijă de cumva să reacționăm. Și din oară, când obitisi protul anului de studii, avea un program ca să ne ducem în Franție ca fi au pair. Și mine, BTC anul tu BTC-ta de cerșear și protul de iulie pe tren și dau zile și dau nopți să Parizi. Și ghine, acolo mi turnam, dau ori mi turnam de exameni Skopje și când BTC, când luai diploma Skopje, avea un program de bursi ananese de Iugoslavia și Franția. Și ca mine și una altă soață, noi luăm diploma, aceea, nu știu cum au asun de studia, cu aceea când de 4 ani, pila. Și nu aveam staj de absolventul, an pe an vedesim. Și aceea ne dea de deschise ușita să himu acea facultatea ne dea de aplicație pe țel concurs și Dimitri Fuchi nu-l iesim, Spirul iesim, Dimitri nu-l iesim. Poetul.
Johnny, singur, pe os al luminilei, pe curarul acherolului, paști cu pia întunicatului, crimă tipuie, ți cântă tu căsurii. Mamuriu, tru ocleano voștră s-mi-adrați murmintul. M-a vizut că muri diseati, m-a muri de ani dor neastimtu, tru inima aliundarului s-mi îngrupați. Aceea de Sony, și vă zic și una de-a mea, că se udză cu este, Giudico Balcani, că nu am. Ne răseaște. Că se andavum seara de poezie armânească Atina, la daunii pasprăzațe, fu bună seară ticudii și azi în pospistipsescu cum disfețe seara aceea de poezie armânească. Era Ziua Internațională a Poeziei UNESCO și cu o seară înainte fu poezia de Cipru, doua seară fu poezia armânească, pe armâneaște și pe gărțeaște și treia seară era de America Latină de Iba. Și atunci adivăsim, eram Spiru Fuchi, Vrana, Sirma Gucci, mine, și adivăsim ca fi un din noi și mine adivăsia este Giudico Balcanic și un tiner care filma ca piciorul estu, grec era, zice că după ce abză poezia este și alăxim mult o minduiarea. Poate andicra de armâni, nu știu. Giudico Balcanic. Tu Balcanul căpăit din ea câte seare, mi giudicară și mi culăsiră, poetă fără de patridă. Mi viscură tu strani loxinitiei și-mi dea de răcale, lefteră salac de loc, și de cuniară la pălăsli de cilechi, țința păniorie. Alăgai mult tu până a căsei. Patrida nu este peatic deloc, angârdit de tămăhiari, iu creaște maș biricheta, ți-u seamănă ei, tra să aducă în chirvăseare de bolcă. Tu, patrida mea, zboară-le alagă ca neii prunvera, înainte de Paște, jvâr nu poate să le taie zboarele meale. Haristobăță, îndeadit cu judicarea, duchearea, trăxinitia și libertatea absolută. Patrida, nu puteți să mi-o luați vârnă oară, că nu știți eu am ascuntă și că nu știți că ea poate sibă mașa diliat. Idee nezvimtă. Acum zbor din Sony de la Alila. Ți-i esco molto hârsită, molto emozionată, Cam acusilă de sirăvani. că se ne adunăm, mi îndoiesc cu toți cum scupo și ți este najma importantă cum suflet. Him poezi, nu him poezi, vrem limba noastră să aibă locul care îl meritește. Și tu este ți le drăm, tu este andamul și ți le drăm, tu este lucru ți le dar tine cu ani la Societatea Culturală București. Este contribut este și este și adusi și la este seară și mâini la Uppsala la 17 de Ghezmăciuni. Adrași multe lucruri. Atura să adrămână și caie. Eu ajung și tu, va să ajungă tu pen club și eu nu știu maca hiu scriitor. Cu furmie ești va să afli. Cană carte nu îngrăpsești, niuna. Îngrăpsia, ma nu știu maca este literatură. Nu știi că erai, că să mutrea. Niheam vă băgai zori, am fără zori nu se fac lucrurile. Prinde si bună pare mamaria acolo. Cu țis bitisim. Să nu greșim că ne adunăm ziua noastră, că fac parte și este eventul. Fara armânească de Românie și este de București și soțata ta, Nu e a mea. soțata culturală, ești. Tu sau ați văvet, adrat, de-ați ți-o vizui programa, ți-o băgat un mes fa, dați zile fa, nu știu cât.
a dat un lucru mare cu furnia Azuliei Națională, care este mâini, că Ațeazul nu sărbătorește maș Ațeazul. Este calea care lipsește să o dreaptă. Schibă ca crostul de... Era în pțânia mea. Lodră. Crostul armânescu. Toate țările lucruri contează. Va fi un bayer și nica nu-s BTC, să știți că nica avem multe eventuri. Nica multe eventuri, aceea este, zbăgăm care cum poate, mă zbăgăm, tu cam multe zile, să nu hibă așa ți stres, toate cu... Și cât mai mulți oameni hibă angajat tu țării lucruri. Ca cum vede oa, își di Constanța, își dea oași de București, își de Franții, de Germanie, de toate părțile sunt pe uns cu podunați. Ețea ori sănătate, jvrearea tuturor și să ne vedem cât cam agonie. Snăbânează ziua, cu mulți ani! Snăbânează ziua! Perioasa țertă, se face. Chiar pe mea.